ședința ordinară a Consiliului Local al Comunei cu Zăhăresc. La care, înainte de începerea ședinței, vă consult dacă sunteți de acord cu procesul verbal pentru ședința trecută. Cine este pentru? Da, mulțumesc. Atunci să vă anunț care este ordinea de zi. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local pe anul 2019. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea și redistribuirea utilizării excedentului bugetului local în anul 2019. 3. Proiect de hotărâre privind completarea organigramei cu 3 posturi pentru implementarea proiectelor finanțate din fonduri externe nereambursabile. 4. Diverse. Probleme diverse. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi. Da. Mulțumesc. Atunci dau cuvântul domnului primar să prezinte proiectul la primul punct al ordinei de zi. Așa, punctul numărul 1. Expunere de motive la proiectul de hotărâre în rectificare bugetului local, prezentul și cheltuieli pe anul 2019. Domnul consilier, prin adresa numărul 12.066 din 2606 2019, prin care Consiliul Local Județean Bacău informează că prin programul de confinanțare pentru anul 2019, pentru elaborarea sau actualizarea PUG-ului, ni s-au transferat suma de 15.965 lei, precum și încasarea unor impozite și taxe peste prevederile bugetare, vin în fața dumneavoastră cu actualul proiect de hotărâre. Având în vedere raportul doamnei contabile, acum iulie, rog a aprobat rectificarea bugetului de venite și cheltuieli cu sumele precizate, de asemenea rog să aprobați redistribuirea sumei de 5.000 de lei destinați inițial reabilitării platoului primării pentru montajul centrale termice a primării în Coțufănești și suma de 6.000 de lei achiziție teren stație de epurare la achiziție și montaj centrală termică primăriei Coțufănești, deoarece în iarna trecută a necesitat multe reparații, aceasta fiind vechi și ineficientă. Având în vedere cele mai spus arătări, vă rog să supuneți la deliberare și aprobare proiectul de hotărâre în ședința ordinară din 31 iulie 2019. Aici avem raportul de specialitate pe care ăsta chiar ar trebui să-l citesc. Văd că este mai amplu. Subsemnată era comunionă contabil și prin aparatul specialitate al primarului. În vedere prevederea legii nr. 73 de 2006 privind finanțele publice locale, modificări și completări ulterioare. Legea bugetului de stat numărul 50 de 2019. Având în vedere adresa Consiliului Județean Bacău numărul 12.066. Din 26.06.2019, în care ne informează că prin programul de finanțare pentru anul 2019, pentru elaborarea și actualizarea planului urbanistic general, ni s-au alocat suma sub formă de transfer din bugetul MEDRA PFE pe anul 2019, suma de 15.965 lei. Având în vedere încasarea unui impozit și taxe peste prevederile bugetare la data 30 iunie 2019, rog a aprobat suplimentarea bugetul local, după cum urmează, venitul total din care capitolul 07-20-10-2 impozit și taxe clădiri de la persoane juridice cu suma de 8.000 de lei la 070-20-201. Impozit pe teren persoane fizice cu suma de 7.000 de lei la capitolul 070-20-203. Impozit pe teren extravagant cu suma de 10.000 de lei la capitolul 160-20-201. Impozit mijloace transport persoane fizice cu suma de 10.000 de lei, capitolul 33.020.08. Venituri din prestări servicii cu suma de 5.000 de lei la capitolul 36.02.06. Taxe speciale cu suma de 40.000 lei, capitolul 35.02.201. Venituri din amenzi cu suma de 10.000 lei la capitolul 42.05. Venituri, planuri și regulamente de urbanism cu suma de 15.965 lei. Cheltuieli total la din care capitolul 5.02. Autorități publice
cheltuieli bunuri și servicii cu suma 32.000 lei, capitolul 72.02.06, Iluminat public, cheltuieli bunuri și servicii cu suma de 10.000 lei la capitolul 74.02.05, colectarea, tratarea deșeurilor cu suma de 40.000 lei, capitolul 84.02.03, drumuri și poduri cu suma de 8.000 de lei, capitolul 70.250. Întocmire, plan urbanistic general, cheltuieli de capital cu suma de 15.965 lei. Totodată solicită aprobarea redistribuirii unor sume pentru lucrări de investiții, după cum urmează. Propun virarea sumei de 5.000 de lei de la capitolul 5102, autorități publice, reabilitare, platou primăriei Coțofănești, la capitolul 5102, achiziție și montaj centrală, termină primăriei Coțofănești. Deci luăm de la platou și ducem la primărie. Propun virare sume de 6.000 de lei de la capitolul 7402, achiziții teren, stație, furare, capitolul 5102, achiziție, montaj centrală, termină primăriei Coțofănești. Deci luăm de la platou și de la achiziție teren, unde am avut mai mulți bani, și ducem la platou de la primărie. La centrală. La centrală. Asta e gata. Aici este adresa la Consiliul Județean și proiectul de hotărâre. Devine efectuarea bugetului local ca în 2019. Nu mai citesc motivația legală, vin cu propunerea. La articolul 1. Se aprobă rectificarea bugetului local ca în 2019, după cum urmează. Venituri total din care capitolul 070-20-102, impozit de taxe și pălina pe scanul judice cu suma de 8.000 de lei, capitolul 070-20-201, impozit pe teren persoane fizice cu suma de 7.000 lei, capitolul 070-20-203, impozit pe teren extragon cu suma de 10.000 de lei, capitolul 160-20-201, impozit pe teren transport persoane fizice cu suma de 10.000 de lei, capitolul 33.02.08, venituri din prestări servicii cu suma de 5.000 de lei. Capitolul 36.02.06, taxe speciale cu suma de 40.000 lei. Capitolul 35.02.01, venituri din element cu suma de 10.000 de lei. Capitolul 42.05, planuri și regulamente de urbanism cu suma de 15.965, partea de venituri. La partea de cheltuieli, total, din care, la capitolul 51.02, autorități publice, publice cheltuieli, bunuri, servicii cu suma de 32.000 de lei. Capitolul 70.02.06, din apolii cheltuieli, bunuri, servicii cu suma de 10.000 lei. Capitolul 74.02.05, colectare, tratare deșeului cu suma de 40.000 lei. Capitolul 84.02.03, drumuri și poduri cu suma de 8.000 de lei. Capitolul 70.250, întocmirea planului urbanic general, cheltuieli de capital cu suma de 15.965. Articolul 2. Se aprobă redistribuirea unor sume pentru lucruri de investiții, după cum urmează. Virare sume de 5.000 de lei la capitolul autorități publice, reabilitare, platou primărie și se duce la centrală, ceea ce mai are. Și suma de 6.000 de lei la achiziționare teren pentru stație purare, care vin tot la achiziționare centrală termică. Articolul 3, prin grijă a domnului secretar, aceste hotărâri ale noastre, aceste hotărâri de fapt, se vor transmite prefectului județului Bacău, domnului secretar, doamnei contabile, primarului și persoanele interesate și pentru afișare, bineînțeles. Acum, una peste alta, ați văzut aici că la încasăm venituri suplimentare, excedent la capitolul de venituri. Și aici a explicat, de la venituri la taxe speciale, la taxe pe teren persoane juridice, la ce mai spune acolo, taxe pe teren persoane juridice, la venituri din amenzi, iar deci noi tot am atras bani. Și acești bani se duc înapoi la capitolul investiții. E cu direcție sigură, nu e suma mare. Odată 6.000 de lei reține bine de la achiziții terenului de teren, stație epurare pentru canalizare, 6.000 de lei și o parte care vine de la platoul la primărie, care vine de la da, nu, 5.000 de lei și din acelui 6.000, da. Deci, acolo sunt la investiții. Din cu acei,
se duc la autorități publice locale. O parte la iluminat public, o parte se duce la gunoi și o parte se duce la partea de salezări la autoritatea publică. Dacă dumneavoastră aveți ceva neclarități, puteți să mă întrebați. Dacă sunt în măsură să vă răspund, vă răspund. Da. Cine dorește să ne... Dacă nu-i nimeni, Comisia de Specialitate. Comisia aviză favorabilă. Da. Mulțumesc. Punctul 1. Pune la vot, da. Să pune la vot. Da. Mulțumim. Toată lumea. Punctul numărul 2. Expunerea de motive la proiect de hotărâre privind aprobare și redistribuire a utilizării excedentului bugetar 2019. Asta se leagă de el, da? Da. Da, el se vedem. Nu, că e cu drumul tămășoaie. Se leagă de ea acela. Recomitul de hotărâre de față propun aprobarea redistribuirii utilizării excedentului bugetar local în sumă de 213.800 lei, astfel. De la investiția asfaltare, drum Sătesat, Bâlca, Comuna Cuțufănești. E vorba de drumul ăla care duce la biserică, la Bâlca. Și în sumă de 230 la investiția construire pot sa Bâlca, capitolul 84030301, titlul 71. Suma de 190.000 lei la investiția întocmire plan urbanistic general, obținerea avize, 200.000 de lei la investiția achiziție și montaj de centrală termică pentru primăria Cotroceni. 3.800 lei, precum și aprobarea utilizării excedentului bugetar în sumă de 100.000 de lei în anul bugetar 2019 pentru finanțarea unor exerciții, lucrări în continuare din secțiunea dezvoltare, după cum urmează. Investiție în modernizare drum comunal DC116, sat Tămășoaia. Capitolul 84.030.1, titlul 71, în sumă de 100.000 de lei. Mai în bani vin cu 1 miliard. Având în vedere tot cele mai sus arătări, vă rog să spuneți spre deliberare și aprobarea proiectului autorării în ședința ordinară a 31.2019. Raport privind aprobarea și redistribuirea utilizării excedentului bugetar în cursul anului 2019. Subsemnată de Comisia Contabilă Primării Comunii Cotroceniști, având în vedere prevederea articolului 58 alineatul 1 legea 273/2006 privind finanțele publice locale cu modificări și completări ulterioare propun următoarele. Articolul 1. Aprobare că de distribuirea utilizării excedentului bugetar local în sumă de 213.800 lei în anul bugetar 2019 pentru finanțarea unor investiții lucrări noi și în continuare din secțiunea de dezvoltare, după cum urmează. De la investiția asfaltare drum Sătesat Bâlca, ceea ce spuneam mai înainte, în suma de 213.800 lei la investiție construire pod Sătesat Bâlca, capitolul 84.03, titlul 71. Suma de 190.000 lei. La investiție într-o mine la planul urbanist general, obținerea avize 200.000 lei. La investiția achiziție și montaj centrală termică, primăria Cotroceniști 3.800 lei. Articolul 2. Aprobarea utilizării excedentului bugetar local în sumă de 100.000 de lei în anul bugetar 2019 pentru finanțarea unor investiții lucrări în continuare secțiunea de dezvoltare după cum urmează. Investiție modernizare, drum comunal DC116, Tămășoaia, capitolul 84.03.01, titlul 71, în sumă de 100.000 lei. Obiectivele de investiții enumerate mai sus fac parte din lista de investiții pentru anul 2019, conform anexei numărul 1, la prezenta hotărâre. Proiectul de hotărâre, articolul 1. Se aprobă redistribuirea utilizării excedentului bugetar în sumă de 213.800 lei, în anul bugetar 2019 pentru finanțarea unor lucrări de investiții, lucrări nou și în continuare în secțiunea de dezvoltare, după cum urmează. De la investiția asfaltare drum Sătesat Comunal drum Bâlca, capitolul 84.03.01, articolul 71, în sumă 213.800 la investiție construire pod sat Bâlca, capitolul 84.03.01, suma de 190.000 lei. La investiția întocmire planul urbanistic general pentru obținerea avize 20.000 lei. La investiția achiziție și montaj centrală termică 3.800 lei.
Articolul 2. Se aprobă utilizarea excedentului bugetar de 100 de milioane lei în anul bugetar 2019 pentru finanțarea investiției, modernizare de grunt comunal, DC816, statul Mășoară, capitolul 2403, 71, sumă de 10.000 de lei. Obiectivele de investiție sunt enumerate în articolul 1 și 2, ca parte din lista de investiții pentru anul 2019, conform anexului numărul 1 la prezenta hotărâre. Articolul 4. Din grijă a secretarului, această hotărâre va fi înaintată prefectului de Bacău, primarului comunii Coțuvănești, secretarului comunii, doamne contabile, și va fi afișată pe luarea recunoștință de către opinia publică. Ce vreau să vă spun ca să fiu mai crescut și pe înțeles. Deci, se aprobă redistribuirea sumei de 213, adică 2.130.000 lei, parcă așa vine, da, 2.000.000 lei, în care o parte, banii ăștia se iau de la asfaltul de la Bârca, care le-a face la Bârca, pentru că mai durează. Și ne erau necesari la drumul la Tămășoaia, unde suntem în stadiu, la drumul la Tămășoaia, la podul de la Bârca, unde suntem în stadiu avansat, la Dallas acolo, ducem suma de, la pod ducem suma de 190.000 lei, deci 1.900.000. La planul urbanistic general ducem suma de 20.000 de lei, adică 200 de milioane, și diferența 3.800 de lei, ca să facă 213.800, îi ducem la planul urbanistic general ca să-l finalizăm. Că m-am săturat eu de planul ăsta, cred și dumneavoastră, de punctul ăsta care nu reușesc să-l mai terminăm. Și de asemenea se ia din excedentul bugetar, din excedentul comunii Coțofănești. Adică noi avem un excedent bugetar, așa cum am avut și când am achiziționat automobilul. Am un excedent bugetar. Excedentul bugetar, care e vorba de 100.000 de lei, adică 1.000.000, îi luăm de aici și ducem la drumul de la Tămășoaia, la modernizare, adică asfaltare, mai știu, pe înțelesul tuturor, asfaltarea drumului Tămășoaia. Acum, să vă spun în ce faze ne aflăm cu aceste investiții. Așa, și să vă spun în ce stadiu. Deci la podul, la asfaltul de la Bârca, v-am spus că mai durează, mai avem de obținut niște avize și pentru faptul că acum prioritatea mai prioritară este drumul decât asfaltul. Că pe drumul ăla s-a mers, s-a mizit, se mai poate merge și cât 50 de ani. Dar podul ăla trebuie terminat odată, că Doamne ferește de un incendiu. N-o prunță, că când vine apa mare, în afară de piciorul nu poate trece, n-au cu ce. N-au cu ce pentru faptul că doar cu căruța, dar cu mașina nu nicio formă de trece, pentru că apa e mare și vine cu cioate. Și avem puntea aia făcută spre Viorel Furga, care este foarte bună făcută, este solidă, înaltă, aia n-are nicio problemă. Deci cu piciorul se trece. Și nu se putea trece cu mașina. Doamne ferește de un incendiu, de un om bonlav, de, știu eu, de o intervenție rapidă, nu poți să te duci. Și era mai prioritar decât asfalt. Am zis eu. Și pentru că sunteți de acord cu mine. Și am mai luat pentru centrala termică de la Coțofănești și pentru primărie și pentru, am luat 190, construire poza de 190, pentru planul urbanistic general 200 de milioane, ca să-l terminăm odată, nu în grijă de el. Și, de fapt, trebuie să-l terminăm, că se termină, dacă nu-l terminăm anul ăsta, se expiră avizele. Avizele și autorizațiile, alea au un termen. Și după aia trebuie să o iei la început, dar nu numai faptul că implică costuri financiare. Faptul că timpul cât trebuie să stai ca să obții un aviz. Cel puțin la ăștia la ISU, te doare capul. Nu mai spun la Rom Telecom și o să vă explic acum ce am făcut și la Rom Telecom. Nu vă spun și la E.ON și la că toate avizele, la apărarea națională, de apărare civilă, cum se numește, toate avizele, Rom Telecom și așa, PSI, toate, ați văzut 15 avize în total. Bine, la ISC, la Inspectoratul Stat în Construcție, aici, deși mai puțin, la planul urbanistic general, mai puțin implică ISC-ul. Și restul, diferența de, până la, când am zis, suma totală de 1.138.000, de 3.838 milioane, ducem la centrală. Centrala asta nu mai duce. Deci de anul trecut trebuia să o schimbăm noi, că am cheltuit mai mulți bani cu ea la întreținere decât dacă luam una nouă. Dar neavând banii toți să o luăm, n-am luat-o. Și acum anul ăsta nu mai intrăm cu aceeași centrală iarnă, pentru faptul că una creează disconfort și mizerie,
nu mai dă nici randamentul care trebuie și există și pericolul în ea. Noi sperăm să achiziționăm. Din coace am luat 100 de milioane, 1 miliard, din, că atât am și mai aveam din excedentul bugetar al primăriei Comunei Coțumării și ducem la drumul la Tămășoaia. Aici e o mare problemă cu drumul la Tămășoaia. Nu știu, drumul ăsta parcă a fost blestemat. Știți foarte bine că am fost la licitații de anul trecut. N-a venit nimeni, nici la prima, nici la a doua, nici la a treia. Am modificat prețurile. Am modificat prețurile ca să mai mărim valoarea. Și ne-am dus noi de la vreo, era vreo 21 de miliarde, mi-aduc aminte. 25. Cât era? Nu, ne-am dus la 25, ne-am dus la 25. Era vreo 21 de miliarde cu tot TVA, pardon. Ne-am dus la 25 de milioane, miliarde, n-a venit nimeni la licitația. Numai acolo peste fugul de care mi-a ordonanța 14. Ordonanța 14 reglementa faptul că se măresc salariile în construcții la muncitorii care lucrează în construcție, mărindu-se salariile muncitorilor, implicit s-au mărit și... trebuia să mărești manopera. S-au mărit și prețul de cost al produselor. Și am făcut modificarea din nou și mi-am dus undeva la 34 de miliarde. Hey, de la 21 de miliarde la 34 de miliarde, 21 de miliarde ceva, noi nu aveam partea noastră de contribuție, erau 1.300.000, dacă vă puteți aminte. Atât era partea noastră, la cofinanțarea. Bun. Păi, acum vă gândiți că diferența de 13, de la 22 de miliarde, la 13 miliarde. 1.300.000 aveam noi, partea de cofinanțare. Mai rămâne 11 miliarde și ceva. N-ai de unde să iei. Am mai luat de aici 1 miliarde, de la bugetul de asta. Dar mai sunt 10. Vinerea trecută, săptămâna trecută, sâmbătă, trebuia să merg la Onești să ne întâlnim cu doamna prim-ministru, cu doamna Dăncilă. Locația era la cinema Capitol. Văd că cinema dacă mai funcționează. Din motivele pe care bine le știți și dumneavoastră, știți ce s-a întâmplat cu Caracalul, s-a sistat. Doamna a ajuns în Bacău, a venit de vineri, a inaugurat acolo o secție la Spitalul Municipal sau Județean, la Județean. Așa, și mi s-a transmis că nu are loc întâlnirea, pentru că eu vreau să ridic, problema asta și chiar doamnei prim-ministru, în care să explic faptul că prin PNDL 2, acest drum la Tămășoaia, mi s-a alocat 21 de miliarde. Și vreau să-i explic că partea noastră contribuție ar fi 1 miliard și ceva, deci mă duc la 23, dar ce fac cu restul 11 miliarde și ceva, 12 miliarde? De unii ni mai dă PNDL-ul prin Ministerul Dezvoltării Rurale, prin MDR APE, sau nu ne dă? Că dacă nu ne dă, soarta noastră este altă. Să împrumutăm cum am făcut eu de fiecare dată, când am avut bani. Și am mai luat 1 miliard de aici, mai vedem care-i treaba, probabil că drumul la Bâlca mai poate aștepta anul ăsta, și miliardul care vine la pod, că avem și la pod aici, să n-ar primesc-o. Îl mai aduce de acolo 1 miliard, să zicem că mai adunăm de acolo, renunțăm la multe investiții și mai adun vreo 3-4 miliarde, dar 11 miliarde e mult, e mult alt. Stăm și aia. Noi acum cu drumul la Tămășoaia ne aflăm în urmă cu următoarea fază, următoarea etapă. Mai avem de obținut un singur aviz. Pe de asta cu ăștia la un telecom, vă spun că nici n-ai cu cine să vorbești. Noi aveam avizele din anul trecut, dar ar trebui să reînnoim unele pentru că s-au stins, adică nu mai erau valabile. Și acum trebuie să mai luăm de la EON, pe care ne-l dă săptămâna asta. Durează foarte mult. Am luat de la ISC și a zis că e valabil. Și mai luăm Romtelecom. La Romtelecom am adus documentații la Bacău și a dus-o la Iași. La Iași am dat să dau telefon, n-ai cu cine să vorbești, că nu răspunde nimeni acolo. Am sunat la București. Nici Bucureștiul nu răspunde pe partea de aviză. Și mă chem vreo 3 zile să o legătură, că îi scot avizul ăla. Dacă îl scoatem, eu am zis că am vorbit cu constructorul la asfalt. Că grăbiți, morțiși, dăm drumul înainte cu asfaltul ăsta, că nu se poate. Mergem la infinit cu el. Se duc dracu, toate avizele. Termină. Și am vorbit cu doamna că în momentul când avem toate avizele, dăm drumul la execuție. Problema periculoasă e următoarea, că dacă îți face lucrarea și nu i-ai chis bani în întregime, așa, te dă în judecată să blochează toate conturile și să stai și curent și nu mai poți să scoți un leu din bancă, să mai faci plăți. Never. Până nu te achizi de datorii, ca agenția economii știe cum e lucrul acesta. Deci nu ți-ai plătit datorii, te dă în judecată să blochează conturile.
S-a blocat contul, s-a mai blocat, adică nu mai poți face nimic cu el. Nici la salarii, nici la... Doar cu salarii, nu știu dacă. Mi-e spai că aici e o chestiune care nu poate lăsa. Nu poate lăsa oamenii fără salarii. Atât, dar mi se pare mică. Mă la salarii e nevoie să scoți. Dar în rest, utilități, nu, nici nimic. Dar la, sper că o să se reglementeze, adică o să se liniștească și chestiunea asta cu caracalul. Și o să reușesc să pot să stau de vorbă cu doamna prim-ministru și sau cu domnul ministru de la dezvoltare. Automat va trebui să merg la București, dar dacă ne da acest probabil lucru. Nu este o problemă... Nu e numai a mea. Particulară a noastră, adică... Și eu cred că nu e numai a mea. Dar din colegii din jur n-au niciun acum. Nu desfășoară niciun PNDV. Am stat de vorbă cu ei. Nu, mă gândeam la nivel național. Da, dar național, cu siguranță, cum ai să nu-i fiu unii. Probabil... Da, probabil că se ia mulți de relații. Dar e problema și alții. Hai că-ți crește partea de cofinanțare, că ar fi normal. Nici cu cofinanțarea, da, doamne iartă-mă, că ar semna să pui cofinanțare 30%. Dacă îi pui toți banii cam așa, vin la 34 miliarde, fă-ți un calcul. Că dacă îi pui pe toți de la 20 la 30, 15 miliarde... Păi nu, era parte la 21 de miliarde, la... Era 1,300. Da. Crescând cu încă 50% valoarea investiției... Îți mai dădea 600, să zicem. Păi te duci cu jumătate. Nu, adică să vedem, ei ar trebui să financeze, nu să cofinanțe mai. Să financeze medierea APO. Vorbeam de partea noastră de cofinanțare, că n-ar crește așa de mult, procentual. A, nu, n-ar crește. Noi ar trebui să mai punem vreo 100 de milioane. Păi asta spun. Da, aici aveți dreptate. Noi ar trebui să mai punem vreo 100 de milioane și ăsta i-am găsit. Ne descurcăm cu excedentul ăsta care... Păi da, ne descurcăm cu ăsta. Da, de diferență. Mă trebuie să dea ei indiferență. Acum nu vedem, oricum, drumul trebuie să-l începem. I-am spus că până la august termin cu... Până în 15-20 august termin cu avizele. Mă duc la Iași, mă duc acolo, mă duc mașină peste ei. Așa, după care va trebui să merg la București să discut cu domnul ministru, cu doamna secretar de stat, ce nu va fi acolo. Și să vedem ce soluție găsim. Deci pentru suma de 34 de miliarde, că așa ați expus-o, deci s-a găsit constructorul. Da, a câștigat licitația. A câștigat licitația, sigur că da. Aici licitația a fost la pachet, a fost făcută cu proiectarea. Proiectarea nu e decât vreo 300 de milioane. Bine, dar nu executam doar. Firma se numește, nici eu n-am auzit de ea până acum. De unde? De pe Sicap, de la Bacă. Nu știu cum se numește, și uitat cum se numește. Ei încep treaba și eram avut o discuție cu patroana firmei, o doamnă. Și a zis, doamnă, zic, noi ne dăm peste cap și că ea a zis, doamne, anul ăsta, nu se poate, doamne, anul ăsta trebuie să facem asfaltul, că se duc, doamne, iată-mă la vizile, ies din termen. Și eu zic, în septembrie nu mai trebuie să începe. Găsim o soluție, ce să o găsim? Da. Dacă sunt discuții, atunci comisia. Aviză favorabil, nu pasă. Da, mulțumesc. Pune la vot cine este pentru. Da, mulțumesc. Trecem la punctul 3. Proiect de hotărâri privind completarea organigramei. Da. Domnule consilier, având în vedere adresa numărul 1753 din 18 aprilie 2019, Constituție Prefectului Județului Bacău, înregistrată la OAT Procesul numărul 2796-05-2019, în care ne comunică aprobarea a 3 posturi pentru implementarea proiectelor finanțate din fonduri externe nerambursabile, propun înființarea unui compartiment cu denumirea implementarea proiectelor finanțate din fonduri externe nerambursabile în subordinea subsemnatului. Compartimentul în cauză va fi organizat potrivit regulamentului cadru privind stabilirea condițiilor finanțare de înființare a posturilor în afara organigramei și a criteriilor pe baza cărora se stabilește procentul de majorare salarială pentru activitatea prestată în proiecte finanțate din fonduri externe nerambursabile. Având în vedere cele mai sus arătate, vă rog supun spre deliberare și aprobare proiectului de hotărâre în ședința ordinară astăzi 31 iulie 2019. Aici avem și un raport al domnului secretar, prin care motivează adresa 1752-18-2019, prin care mi se aprobă un număr de 3 posturi pentru implementarea proiectului finanțate din fonduri nerambursabile. Propun înființarea unui nou compartiment de cadrul organizației și a statului de statului de funcții. Propun ca aceste posturi să fie funcții contractuale de consilier gradul 1. Rog să dispuneți persoana în ordinea care să fie compartimentul. Deci, după aprobarea dumneavoastră, va trebui să
dau o dispoziție și în care eu, ca și primar, să deleg pe cineva care va răspunde de această activitate și cu siguranță va fi doamna Manuela, pentru că se ocupă de toate problemele de investiții, de fond. Aici venim cu proiectul de hotărâre. Articolul 9 se completează organizarea gram aparatului de specialitate primului comun Cotroneni de Zbacu, cu un nou compartiment cu denumirea de prioritare proiectelor finanțate din fonduri externe nerambursabile, cu număr 3 posturi, funcții contractuale, consilier 1A, studii superioare. Deci cu studii superioare trebuie să fie 4 luni. Compartimentul menționat de articolul 1 va funcționa în subordinea directă a primarului comunii Coțofănești. Prin articolul 4, prin grijă secretarului comunii, prezidentul autorului se va comunica instituție prefectului de Zbacu, primarul comunii Coțofănești, compartimentul de specialitate în cadrul Consiliului Local și va fi publicată prin afișare pe site-ul primarului și la sediul acesteia. Aici avem hotărârea de guvern prin care îți motivăm de ce înființăm în compartiment. Acum eu ce pot să vă spun dumneavoastră? Nu e neapărat să-l înființăm mâine. În primul rând că anul ăsta sub nicio formă nu se poate, pentru că noi am creionat bugetul. Deja banii sunt repartizați. Ca să mai pui 3 oameni, vă dați seama la salarii care sunt da, acum. Da. Mă scuzați, am pentru ce implementarea căror proiecte le avem în vedere? Cum care proiecte? Ce proiecte? Cu fonduri nerambursabile? Deocamdată angajăm acești oameni. Deocamdată. Nu avem toate care au fost cu achiziționare buldo excavator, că deocamdată în derulare nu mai avem niciun. Nu am înțeles, dar ei în ce scop vor fi angajați? Asta ei vor fi angajați. Care ar fi prioritatea? Prioritatea ar fi următoarea. În cazul proiectelor pe care să le... Vă spun care este prioritatea. Unul ar fi ceea ce v-am spus acolo, prioritatea 000, canalizarea și stații de epurare. 2. Alimentarea cu gaze naturale a comunii Coțofănești. 3. Vă spun pandisare, dacă vreți. Nu chiar pandisare. Nu, dar suficient 3. Suficient 3, nu? Da. Bun. Da, dar nu, păi, dar nu. Măcar de atât. Nu, eu vă spun câte măcar sunt. Azi, că orice sunt. Orice nu, proiect și orice investiție are un început. Da. Că termin eu, dumneavoastră, da, preia alții, că revin, putem începe și jama. Important de când începe. Dar cum? Orice lucru trebuie să ajungă început. Așa. Dar dacă mai avem trei, sunt buni. Bun. Și al treilea avem, pentru care mie îmi stă așa, construirea unei case sociale sau cum vreți. Gen Urecheș, care mie mi-a... Da. Urecheș pe care o copie. O copie de la... Se numește casă de... Bătrâni. Nu, nu de la... Socială. E bine minte. E bine minte. Culturale, sociale. Da, uitați trei. Dacă prindu-o mai... Da, mai nu, că... nu. Dar eu am întrebat prioritatea. Uitați, și dacă ați spus pe fonduri europene se poate schimba și decurile la eliminatul public, pune până cu el. Pe fonduri europene se poate spune în camere în toată comuna. Pe fonduri se poate face foarte mult. Nu ne-am înfit noi la toate, că n-am putut și așa avem destul. Asta ar fi rostul lor să intereseze. Asta e treaba. Cei care vor fi angajați nu este musai să aibă studii superioare. Ba da. Dar studii superioare în orice domeniu. În domeniul în care implementăm proiectul respectiv, mă gândesc, nu? Nu o să luăm un farmacist cu... Nu. Asta spun și eu, să ai puțină... Inginer, administrație publică... Trebuie să implementezi orice proiect. Trebuie să lege cu ceva. Dar, de exemplu, un inginer automatist sau un mecanic ar putea foarte bine să vină, nicio problemă. Ar putea să vină chiar un... Uite, un... unul cu facultatea tehnică. Sau știu eu. Ei oricum vor fi angajați conform cam de-aia iau cuvânt că mă interesează, știți că pe mine mă interesează fondurile astea nerambursabile, că am încercat și eu să le accesez și de-aia mă și interesează. Deci ei vor fi angajați pe perioadă determinată. Nu pe determinată. A scris determinată? Da. Dar este pe perioada derulării contractului. Dar poți derulă și 10 ani. Bine, atât ai... Pot fi mai mulți contracte? Da, și vor fi plătiți, din banii de cofinanțare. Ba da, cum? Dar scrie clar aici. Așa se plătesc toți. Da, la cofinanțare dă puțin. Noi am avut cu podul.
N-am dat voie decât să luăm un procent în care a fost de 10 milioane. Eu am studiat un pic aici și ei vor avea un salariu de bază. Ei vor avea un salariu de bază. Așa? Da. Și de bază, de salariu de bază, în funcție de numărul de ore lucrate pe lună, pe lună, lunar, vor primi un coeficient, dar nu știu care va fi salariul ăla de bază. La domnul secretar vă spune, consilier 1 grad 1, consilier 1A. 1A, dar nu așa. Nu le știu nicio cum ne noi avem, împreună cu îndezația de plan, avem 3.900 de metri. La consilier 1A, da? Consilier 1A, superior. Deci 3.900, nu? Net. 4.900. Deci în afară de ăștia 4. Deci dacă lucrează... Ei vor mai primi, știți cât mai primeți, vă spun eu, în jur de 9.900. Dacă au un proiect în derulare, dacă au două proiecte, pot primi 15%. Deci 15%. 5%. Cam atâta se duce. 10, 15 și 25% dacă sunt proiecte. Da. Ai două proiecte, dacă ai mai multe, duci în 25%. Deci ei vor avea un salariu, domn secretar, dacă tot a fost solicitat și mi se pare normal. Deci ei vor avea un salariu net de 3.900 de lei. Plus coeficientul. Indiferent ce fac. Atenție, că știți că se dă coeficientul? Nu se dă așa când s-a coeficientul se dă la implementare. Da, am înțeles. Pentru că n-ai sursa de finanțare. Atunci, numai după ce ai sursa de finanțare. Până atunci nu ia nimic. Decât salariul. Ai deschis proiectul. Deci nu că n-ai pus tu prima fișă, că prima hârtie că vreau să fac casă de aia de social. În primele 5 zile a lunii următoare, scrie aici. El va fi din fondul de salariul. Restul 10.000 de aia nu mai vin de la primărie. Deci îl vin de la fonduri europene. Așa, 10-15-25 vin de la... Atrage mai multe fonduri. Da, ai zis de ce? Îi face să-i cointereseze. Da. Dar eu vă spun o chestiune. Asta le-am pus ca să fie hotărâtă. Eu mă descurc și numai cu doamna Maniela, n-am nicio problemă. Apropo, că a spus lucrul ăsta, știți ce... dar dumneavoastră... Da, da, dacă ați găsit o întâlnire de perspectivă... Știți ce scrie prin prisma faptului că avem posibilitatea angajării acestor trei persoane? Se consideră că personalul existent nu este capabil. Scrie aici, scrie, da, da, da. Vă spun eu. Deci chiar, da, că nu sunt, n-au studii, nu capabil, nu au competențe. Dar scrie clar, am citit foarte. N-am vrut să, dar dumneavoastră ați spus că ne-am descurcat și fără. Mai degrabă ne-am descurcat cu personalul actual, care ei să ia bonificația. Acum nu trebuie să mai deschide de o portiță și lapte un tânăr. Dacă găsesc un tânăr de perspectivă. 1, 2, 3. De ce să fim? 1, 2, 3. Dar de ce 3? Da. O să angajăm la 1. Da, da, da. 1, 2, 3. Nu pot forma? Doamna, eu mâine voi pleca și eu. Nu stau aici, nu am fi bine. Doamna, mai și la pensie. Trebuie să stai pe cineva care să preia. Că din fetele astea, alte... E greu să repede au și alte atribuții. N-am, de exemplu, dă urbanismului. Dar nu-i contabil, nici la retind de așa ceva, sunt nicio formă. Cui să-i dau? La protecție civilă? La recunoscut. Îi dau caserii, îi dau la operatorul de lor, la agentul agricol. Vă închipuiți că nu. Trebuie să-i format un om. Măcar un om trebuie să-i format. Asta am spus și eu, unul, dar 3 mi s-a părut mult. Nu, dar... Domnule, noi aprobăm primul. Dar discutăm principial. Pe principial vor și eu. N-am de gând să angajez pe nimeni. În modul sincer. Dar dacă se iubește cineva, care eu aș considera că este concedent, pe toți care am angajat în primărie, am gândit mai puțin la poliția locală. Am gândit la competența lor, să știți. Nu m-am uitat niciodată cât de frumoși sunt sau cât de avuți sunt sau ce situație materială. Am uitat, dar acolo este competent. La har, domnului, că am oameni care sunt competenți și fac treaba. Da, comisii, doctor. Având în vedere că noi dăm un acord astăzi pentru înființarea acestui compartiment și de-abia de la anul putem avea bani și să încercăm să facem ceva, ne putem inspira și de la alte localități. Eu vă recomand să intrați pe Comuna Ciubut, județul Alba, da, să vedeți cât s-au făcut cu banii europeni.
Deci, este prima comună pe țară. Doi, asta e o chestie foarte bună. Deci, felicitări domnului primar. Deci, chiar și drumul care merg în câmp, asfaltat, pista de biciclete, parcuri, părculeți, iluminat public cu panouri solare. Eu chiar am spus că când plec în concert să mă duc la stradă să văd. Avem direct o problemă foarte esențială, ca să zic așa. Uitați-vă, dumneavoastră, că eu tot am mai zis aici, nu știu, dar am avut crește din treagă cu această vânzoleală în care era vorba despre... Opriți ceea ce spun. Era vorba despre...